Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la un nou episod în care eu pot să vă învăț tehnici pe Rocket League, nu chiar o să... Data trecută v-am învățat cum să faceți half flip-ul de pe controller, o să fac și de pe keyboard, cam știu și de pe keyboard. De data asta o să vă învăț cum să dați cancel flip-ul, adică această mișcare care poate să dea un power shot foarte mare la unele shot-uri. Și vă poate ajuta și în half flip. Dar nu mi iese mie acum. Vă poate ajuta și în half flip. Deci, hai să începem la tutorial. Nu este foarte greu, trebuie să trageți de joystick în sus și de joystick după în jos, sau depinde, sus-jos. Depinde cum vreți să dați. Puteți să-l faceți la mai multe, la masti, puteți să-l faceți. Că normal la masti e așa. Și îi dai un power shot destul de mare. Dar și cu... Opa. Dar și cu cancel flip puteți să-i dați un power shot destul de mare. Și puteți să faceți și dash-uri, mi se pare. Depinde cu dacă vă ies. Sunt unele dash-uri, mi se pare, care cancel dash-uri. Poți să intri super repede în supersonic de două ori. De două ori dacă faci asta, intri în supersonic dacă faci mișcarea asta. Și hai să vă învăț acum. Deci, faceți așa. Ați făcut un backflip. După aia, sus-jos. Repede, ca să iasă. Ați văzut. Puteți să dați pe slow motion. Eu să-l fac acum de mai multe ori, ca să vedeți. Cum se face. Acum nu a ieșit. Și puteți să-i dați un power shot destul de mare la minge când o aveți pe cap. Puteți să faceți diferite scheme la Grizzly, puteți să faceți, să dați când faceți așa, să dați cancel, în joystick-ul, să dați cancel sau așa. Și la freestyle puteți la fel, când dați freestyle, dacă știți, să vineți așa, să dați cancel, să dați un power shot destul de mare, că cu cancel flip-ul puteți să dați un power shot foarte mare dacă o prindeți super bine. La 90 flick, deci la 90 flick nu prea puteți, că e mișcarea de cancel și na. Am uitat să vă arăt în half flip-ul trecut cum să faceți reverse half flip. Da, o să vă arăt în episodul viitor pe care o să-l fac. Și mai fac pentru ultima dată cum să dați cancel flip. O să vă ajute și la dash-uri și la multe chestii. La masti și la multe chestii. Că atunci când prindeți mingea așa, puteți să-i dați... Stați. Nu mai în fața. Nu a ieșit. Puteți să-i dați un power shot destul de mare când o aveți în față și o prindeți. Dar nu mi iese mie mereu. Că, uitați, mă rotesc. Dacă îi prindeți un power shot destul de bun, de obicei în meciuri îmi iese mereu. Nu zic că acum pe cameră cât e camera nu-mi iese, dar câteodată nici în meciuri când vreau să dau power shot îmi iese mai așa. Că dau eu de joystick prost, dau așa și mi se rotește în loc să dau normal sus-jos. Uitați. Ați înțeles cum e, deci sus-jos, ca la ăsta, ca la speed kick-off. Deci, na. Da, acolo e să faceți mai așa, aici e așa normal. Eu foarte mare de fan. Și dacă v-a plăcut acest tutorial, puteți să dați un like, un subscribe, să facem și noi 5 like-uri măcar. Eu vă las. Eu am fost Franfoș. La revedere.